Astăzi suntem înapoi pe Minecraft Survival. Aici a rămas ultima dată în peșteră, n-am mai ieșit afară. Și o să mai căutăm câteva minereuri. Avem. Era să mor. Nu mai contează. Pe aici am fost. What aici era? Suntem la minus 44. Foarte aproape de bedrock. Dacă n-ați urmărit celălalt videoclip, să nu uitați să-l vedeți. După ce vă vizionați acesta, să fiți și voi la curent cu ce mai fac pe aici. Uite la voi. Mergem pe aici prin mină, după minereuri. Dar nu știu dacă mai găsim. Pe aici e pticăi ca scroafă. Pe aici mă pot ridica ca scroafă. Ai, o duci odată. Și am ce fac? O aeră. Scuzați un pic că am nasul înfundat. Atâta. Mamă. Gaura neagră, uai. Hai la gaura neagră. Dar parcă mă văd pe mine asta ca bolundul. Uite-te, ești tu, băi, e Dumnezeu. Aici nu am fost. Wow, de aici chiar am venit acum. Wow. Aici nu am fost. Stai, mai așa sau am pus eu lemnul ăsta ca bolundul? Nu știu ce, dar... Am pus eu lemnul. Ba nu-i mai shift. Bă, ce noroc, am văzut un mai shift. Yay, mai shift. Am gândit că am pus eu lemnul ăsta de adiure pe aici. Dar nu, am văzut un mai shift, asta chiar e tare. Asta caut chesturi. Să opresc lava mai bine. Sar o dată. Ok. Așteptăm. Lemn. Prostă-s. Uite-un spawn. Nu spawn. Pentru că nu spawn. Răspătesc. Paolo, dar până ești spawn la noi, ce nu mai pot trimite locul? Uitați să spui numai. Mă iau și eu pe harta să fac o mină. Uite de mine tip așa, tip Minecraft. Bum. Da, eu vreau, uite un chest. Ia, am 6 diamante. Iron pickaxe. Tare, bă, tare. Eu iau și astea că mi-am bun. Și o bucată de pită, uai, pita, tita, bușăgăită, te bate la bucăte, Nu fac reclamă. Uai, ptita bolundă, cu tine pe la buci.
Ce? Hai că încearcă să poate fi. Ce spuneam? Alo, ce sună să spun? Tantala. Eu am oprit acum. Nu știu unde e apă, dar hai să nu. Da, și am venit în... Băi, eu n-am văzut filmul ăsta. Băi, Buda căcăcioasă. Oh, poate pic. N-am picat. Iii! Aoleu. Nimic. Da. Wow. Întrebă numai railurile. Ăsta, pita și ăsta. Hai să mai las din lucru pe aici. Eu n-aș lăsa nimic, că nu întrebă cam tot pe survival. Ai, câteodată uit să vorbesc cu camera, efectiv sunt focusat și uit să vorbesc cu voi. Ai, nu găsesc. Nu? Stai bă că eu la... Ce-a făcut? Dar stai bă că eu la bunul lutat. Ce-a fost asta? Nu știu. Bă, dar stai bă că... Vai. Câteodată mă pierd și eu parma și nu pică, pot să mă cobor, să-l iau, să-l gust. Nu-i nic aici, Doamne, băgăm. Da. Eu era strecul lângă ăsta. Trei, 4, 5, 6, 7, 8. Fără vechi.
Mâinică. Din fața îmi vine iarăși. Aici. Nimica. Nimica. Pur. Serios, garajul. Așa. Ce e aici așa? Opticatul ăla. A, că scos diamante. Nimic. Bun. Ui, uite cât bun. Goldul-i bun dacă am nevoie. Diamant! Yeee! Opticat încărcătorul. Nu știu. Nu știu. Nu știu. Movie să chema ca bată la bucă dacă nu te uiți la videourile mele. Hai că da. Eu pe aici n-au fost.
Nu știu că e Salina, așa de lungă. Salina Prime. Sau Salina era... Salina... Era... Nu știu, puta. Salina... Nu mai țin minte cum era. Salina... Vai, câte căi neexplorate. Bă, cât de lungă e. Nu știu. Foaia. De-aia nu s-a uitat oamenii la videoclipurile mele, că uit să vorbesc cu ei. Nu știu. Nu știu. 200 de căuli. Nu mai au că. Sunt bolund. Vroiam. Stai. Da. Nu știu. Ok. Bă, dar eu ăsta aici deja. Am fumat cu bota. Nu știu. Bum, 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 bum. Nu știu. Mai au cărbune. Nu știu. Așa. Bă, câte... Am crezut că e ceva acolo. Nu-mi trebuie, de asta îmi trebuie. Nu-mi trebuie. Lasă-o. Nu știu. Am crezut că e... Deci au trebuit... Da, au trebuit doar ca să văd asta. Uf. Nimic!
Este ceva pe... Da, foarte mult. Diamante! Poate diamantele. Câte diamante am? 18. Bun, hai să nu le cheltuiesc pe toate, pe ăsta. Și... Da, nu mai puteți. Și ia uite. În partea asta este și mă până când o să pic și o să rup coastele și coaile. Jumpscare e la perete, efectiv. Era să trec pe la mine. Nimic. Era să nu trec pe aici. Ce bun. Și eu nu l-am văzut, ce prostii. Da, mă căuta pe rândul. M-am speriat. Da, nu mai este nimic pe aici. Aici n-am fost. Revin acolo. Bă, dar nu mai este nimica. Am clip inventory, pot să-mi dau imediat kill, pentru că nu mai găsesc nimic. Mă duc că poate mai găsesc mina aia, dar sigur nu mai găsesc. Da, nimica, mă. Uite ce... Uite ce știu că nu mai e nică pe aici. Nu, nu e nimic. Nu mai e. Aici, parcă. Poate pe aici. Da, pe aici a fost. Ce Dumnezeu? Cred că am văzut că e pe acolo. Băi, da, pe aici a fost deja. De-o idiot. Uite ce știu, revin când găsesc mina aia. Am găsit-o, am și picat foarte bine, hai să mai căutăm pe aici. Între timp am mai găsit 2 diamante.
Ca norocul că am găsit-o. Nu știu dacă... uite ce pierdeam dacă nu găseam. Un diamant. Și cândva gold. Care arată bine de făcut aur. Mergea. Eu cât gold am? 44, ce mult am. Iron nu știu cum stai. Hai să vedem. Am aproape un stack. Aproape trece goldul. Și diamantele am 29, că văd că mai sunt 2, 3 tir, n-am mai pornit camera. Știți cum arată. Ce mare, nivelul minus 50. Hai să căutăm aici. Era să pică la foarte frumos. Da, uite ce ești tu, că nu mai iese. Da, e foarte mare. Diamant. Și-o vreau să mă omor. Să-mi dau... Unde a pus torța? Uite aici torța. Unde-i? Ce prost. Mai este diamant. Nu mai este. Foarte bine. Hai, mai și acolo. De acolo am văzut eu. Eu start în care. Trebuie să stau pe lângă lavă. Îmi pare rău. Deodată... Nu zi eu ce... Nu spuneam că am picat o lavă. Am picat. Fie și ofer. Era să-și mor. Eu nu văd nimic, așa că dacă ratez diamante, papa. Sare peste locul ăsta de la. Uf. Ala, rupeți cu el. Ia să-i rupe picioarele. Este, mai este. Problem, nu mai problem. Ești nu mai problem. Ui, nu mai este nimic, am așteptat să fie diamante. Asta e, mă, că eu caut. Pe prostiile alea de resto și de să vedem și mai mult aur. Să ducem aurul tot ăsta la amanet. A prins cu bucile curul. Hai să urcăm. Hai, da la deal, dă-i la deal, dă-i la deal. Da, hai, da. Hai să mergem acasă. Mergem acasă. Stai că nu mergem acasă. Cu avionul, cu tramvaiul, cu ce vrei voi mergem acasă. Sunt aici. Pe ultim.
peșteri. Scos 25 de diamante, 53 de gold, 11 aer prăjit, ufăres, 59 de aer neprăjit, oase, gabardăr, nete, guri, discuri, 2 golden apple-uri, music discuri, uraieră pickaxe, așa. Și am nevoie de astea și de astea. Vreau să fac ceva. Și n-am deloc căul. Pentru că tot l-am folosit. Fac tot, așa de prost. Tot l-am folosit să fac torțe. Eu cred că ne apucăm de zona pentru casă. Nu facem în episodul ăsta casa. Facem următor aducem și materialele, dar acum o să ne ocupăm de zona pentru casă. Aș vrea aici să fie casa. Uitați aici, loc la ferma asta. Și să fac într-un fel să fie și un fel de... un fel de mină. Aici o să fie și mina. Deci acolo, dar nu le am. Mă uit să văd cum e aici. Bă, și eu m-am dus atât aici, poate și era mina aici. Care e adâncă. E adâncă, dar uite ce ești la prostul de mine. Am dus în cea parte de lume, scoată mână și mină. Și uite-te ești unde era mina, fix lângă casa mea. Vai de capul meu. Da, reclamă. La bebele bolund. Și mă gândesc să fac, uite, pe partea asta, e cu gaură în pământ de 3x3, este tot cobor, așa, pe un lemn și o să iasă ceva frumos. Uitați așa, și aici hai să începem cu terraforming-ul. Asta e, bă, că... Nu, trebuie să sar în parte pe el. Fiecare parte, ai că ăla, da, bărbat, care sare pe straturile lui mama aia. Uite-te ești tu. Uite-te ești tu. Muzica aia m-a auzit-o în sute de... Este film aici și văd că e băgat o muzică de desen animate. Dar a zis și desen animate. E un film cu Harry Hard. Pătinic. Gata. Și acum trebuie să distrugem zarzavaturile lui mamaie. Revin! Am revenit, am călcat pe astea și am acum mă ocup un pic de terapie, că nu-mi prea place zona asta așa. Trebuie să faci câțiva copaci, adică copacul ăsta și încă câțiva. Și o să distrug cam toate fermele de pe aici pentru că mi-e plac. Ce ferma asta? Îți spun la apă să nu se mai scurgă. Opa, acolo e apă. Nu înțeleg fermele astea, sunt cele mai dezordonate ferme de pe Minecraft. Să zicem că și ăștia de la pădure au acolo din taiga, da, au fermele foarte dezordonate, dar ăștia le au foarte, foarte rău.
foarte rău, iau de ordonată. Nu place, mă. Arată ciudat, uleiul ăsta. Da. Prima episod am găsit zona asta genială, acolo avem niște copaci de lași de fain, de la primul punct ăsta. Și m-am gândit să fac și dintre acasă, să le roșu, nu știu așa de roșu. Înțelegeți? Trebuie să fac foarte multe raporturi. Am ales cel mai rău sat, efectiv. Rog să mă duc să plec, n-am șapă să mă duc cu cotal, eu pe ăsta l-am ales. Eu pe ăsta rămâne că ăsta-i fain. Da, foarte fain. Hai și mereu și mereu și acolo sus. Să vedem, trebuie terraformat ceva. Ia, trebuie terraformat mai mult, adică... Cum a fost acolo, nu știu. Eu nu m-am uitat să vă. O generare de Minecraft. Că să zicem că mai pune aici un pilon. Dar... Și casele astea. Casele astea mi-aduc aminte. Mă jucam cu un prieten, așa au fost o casă. Și chiar ne-am făcut casele la oaltă, am distrus. Pe și au fost primele case ale noastre. Uite-te și tu, ce-i generare? Ce generare asta stupidă? Uite și tu, ce caută ferma asta? Uite-te, asta e ăla. Ce mi-a trebuit? Doamne, asta-s prima fermă normală din satul ăsta. Uite-te și tu, deci eu m-am ales cel mai prost, cea mai proastă zonă. Dar nu pot să dau înapoi. Până că cred că mă revin și cred că plec. Scrieți în comentarii dacă vreți să plec de aici sau nu. Că vreți și poate cine știe, poate să plec, poate nu. Scrieți acolo în comentarii. Scrieți acolo Florin, nu, sau Panda Flow, nu pleca, sau Panda Flow pleacă de acolo. Înțelegeți? Și scrieți acolo, vedem cine e mai mult la ce care comentarii zic că să plec, dacă nu știu care comentarii mai mult. Dintre astea două o să aleg. De-aia nu o să mă... Numai dacă văd la videoclipul ăsta dacă să plec sau să nu plec. Așa că o să ne vedem în alt episod cu încă un videoclip nebun în care cred că plec, dacă vreți voi. Nu-i greu să le transport, așa că să nu uitați să dați un mare like, subscribe și să vă abonați, să nu pierdeți videoclipuri nebune de pe acest canal. Pa! Adios!